Salut tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Scrap Mechanic. Suntem aici alături de Manevră. Salut! Episodul acesta vom construi un lansator de bombe nucleare. La episodul cu bombele am cerut, cred că undeva la 2000 de like-uri, s-au strâns 4000 și vă mulțumesc enorm pentru susținerea acordată. Haideți și la acest episod să strângem peste 3000, cred că ar fi destul de frumos. Haideți să ne apucăm noi de treaba aici. Ne-am jucat atunci cu bombele alea nucleare și am testat 100, dar am făcut eu o manevră și mi-am salvat o platformă cu mai multe bombe. Bă, dar mi s-au șters multe chestii. S-au șters extrem de multe chestii. În fine, uite, am găsit-o. Asta, n-o bubui, orice ar fi n-o bubui. Are pe ea exact 100 de bombe nucleare, iar dacă, nu știu, se strâng extrem de multe like-uri, voi pune 1000 de bombe, să vedem dacă îmi rezistă calculatorul în următorul clip, sau cine știe dacă se strâng și mai multe, poate punem 10.000, ca să știu sigur că mi-a făcut calculatorul. Bun, haideți să ne apucăm de treabă. Prima oară avem nevoie de asta nucleară, că pe baza ei vom construi lansatorul. Să-l fac tip catapultă sau tip tun? Cum îți e mai ușor? N-am idee. Păi, catapultă oarecum e sistemul de la butoi. Tip tun ar trebui să-l fac cu trustler. Ia să vedem. Îl facem de metal. Dar mie să nu... Mă, astea sunt spawnere, nu? Da. Arată bine. Ai făcut totem. Ia să vedem să-i facem baza. Stai așa. Dă-te de acolo. Scuze. Și apropo, îmi pare rău dacă respire microfon sau chestii, v-am zis, nu sunt la mine unde aveam calculatorul, m-am mutat în camera mea și e totul pe dos aici. Cred că asta ar fi mijlocul, nu? Da. Așa, perfect. Îl facem să se vireze stânga-dreapta, are rost? Hai să-i facem eu. Bearing. Avem nevoie de un bearing, avem nevoie de scaun și am caps locul activat, am și tastatura aproape și de toate. Uite, punem ăsta, n-avem nevoie de sputgun, atât. Așa și acum, hops. Așa. Și mai îmi trebuie să-i fac un de la de sus jos, nu? O să fac poc. Bă, stai așa să nu îmi strice chestii pe aici. Cu chica aia. Tocmai aici am descoperit că putem să ne lipim pe noi niște bombe. Am găsit manevra, am găsit arma asta aici, care e un lansator de... Cum sunt C4-urile pe rast, de a un timp și apoi bombe. Ia, priviți. Bum, și-a lipit-o pe el. Zici că e ceva, nu știu, device de ăsta de... localizare mai mult, seam una așa, nu știu. Și 3, 2, 1 și... Bun. Haide să facem aici... Asta nu mai avem nevoie de el pe cric. Îl luăm așa. Și am conectat aia, ia să o verificăm. N-am nevoie de geamul ăla. Am conectat și asta. Mamă, ce șmecherie. Păi nu. Să se miște cum trebuie. Bun. Și acum noi pe treaba asta o să construim... platforma, așa. Uite atât, frumos. Venim două. E ok, e simetric până acum totul. Și pe asta o să-i pun eu scaun. Tu nu o să-l fac într-o parte sau să fac tunul pe mijloc și scaunul puțin într-o parte? Nu, pe mijloc și scaunul într-o parte. Dar adică asta are 3. Asta înseamnă că canalul trebuie să vină tot de 3 lățime. Asta înseamnă undeva pe aici. Ăsta o să fie canalul, știi, pe care trebuie să... Escalatul la avale. Nu contează. De tot. I-am pus asta aici. Ia să vedem, o redresăm acum. Hops. No, tot așa a rămas. Trebuie să construim noi. Nu mai grea pe partea asta. Da, nu e o problemă foarte mare. Trebuie să construim noi un sistem totuși să plece racheta cumva, știi? Adică fiecare rachetă o să trebuiască să aibă un propulsor.
Trebuie să construim. Ia să da, vedem. Da, și să le spawnăm. Îmi trebuie un motor. Prima oară, motor, ia să vedem, punem unul. Pun electric, de fapt, ca să avem precizie mai ok la mișcare. Unde aș putea eu să pun motoarele? Cred că aș putea să le pun... Au 2, nu 3. Dacă aveau 3, era șmechere. Oare nu găsesc niște motoare de 3? Motor de 3 cuburi. Uite, ăsta e wide 3, doar că nu e de engine suspension. Mini electric motor. Haide, îl punem pe ăsta mini electric, dacă tot e. Și punem unul aici și unul aici. Nu știu de ce două. Mie o să-mi trebuiască să pun stânga-dreapta sau să pun... Ce să pun pe el? Cum ar fi? Ma... Cum ar fi asta, iar pe celălalt îi punem noi pe butoane, pe dalealte, cum se numesc. Da, butoane, de fapt, că celelalte sunt switch-uri. Punem așa, așa. Doar că un motor nu poate fi conectat pe... Merge doar față, nu? Mă, da, nu doar față. Trebuie să pui mai multe. Invers. Și acum cum îl dau înapoi? Nu-l mai dai. Nu mai merge. Trebuie schimbat sensul ăsta. Trebuie să stea una acolo, știi? Dă-i, dă-i, dă-i. Și trebuie să mai pui un bearing, nu? Ce? Trebuie să mai pui un bearing dacă vrei să mai pui da, un da, motor. Da, exact. Da, prima oară hai să-i fac tot sistemul și aia la final. Că doar tai un cub și sudezi altul. Nimic wow. Acum, ce ne trebuie nou aici la fund? O să trebuiască să vină... Dar nu prea stă, vezi? Da. Se lasă. Păi și oare putem să... Tot o lasă? Nu, stă. E bine acum. Uite dacă... nu merge și așa. Merge și dacă o lași puțin, uite așa. Perfect. Și acum trebuie să facem noi la... La nebunia asta, trebuie să-i punem un trasler. De 3 ar fi perfect, dar nu știu unde 3 pe 3 ea. Mamă, cum e. Uite-o pe asta. Zici că e de aici ai venită. Uite-o pe asta, doar că trebuie să-i facem un sistem de activare. Apeși pe buton, pleacă. Iar după 2 secunde, 3, să nu mai funcționeze propulsorul, știi? Da. Avem nevoie de un timer. Ia, avem nevoie de timer pe care vom pune aici, o să construiesc din cuburi. Vom construi din, nu știu ce are greutatea ca și ăsta, zice light, lightweight. Vom folosi lemn atunci ca să fie tot ușor. Așa, și noi mai poți să-i pui acum... Poftim? Mai poți să-i pui acum chestia aia. Da. Da, nu mai e... Doar că nu cred că mai iese. Hai să încercăm prima oară cu varianta asta. Asta. Da. Și să-i punem doar un buton aici. Să o salvez. Gata. Las-o aici. Să nu bubui. Ia, avem noi nevoie să facem... Vine să strănut. Înțeleg că da. Am dreptate, vezi? Dacă apăs pe butonul ăsta, da, a luat-o la galop, da? S-ar putea să-mi strice asta și momentan nu am salvat-o. Ok. Ai puțină delică. Dar nu pot să eu fug de aici, că nu pot să mă apuc. Da, păi nu, pleacă, că ești păgubos. Să strici. Să dalea. Ia, uite așa. O facem de sticlă, pare mai... Arată interesant. Te pica ține tu cumva? Poftim? Ți-a picat puțin netul cumva? Nu știu de ce. M-a dat puțin în spate și nici nu te mai auzeam. Cine știe, sunt mai tot de interferențe de astea, ia. Ups! Stai așa, că nu-i chiar așa. Ai salvat-o? Îți dai seama că nu mă jucam cu focul până nu aveam apa, nu?
Ce vorbă. Da, da, ideea este cum facem noi să punem bomba acolo, știi? Vrei să-ți fac o macara? Nu ar trebui... Mă, e la mișto? Gândeți să-ți fac o macara? Da, o faci tu. Ia, cred că am putea pe aici cumva să o băgăm, știi? Îmi trebuie o gaură, așa, care să se unească cu solul. Ok. A, de ce nu mereu scaunul? Prin ce cum mai trece? Prin asta. Ce-i cubul ăsta aici? Încearcă să o sudezi și pe aia da drumul acolo. Nu, vreau să o pun cu cricul, știi, ca să putem să o punem mereu. Bă, da, mă termine scaunul ăsta. De fiecare dată iau cricul, nu știu cum, dacă îl anulez, se pune ăla. Stai așa că văd că încă nu merge. E ambițios. Nu fi mai lată decât e asta? Nu, doar că nu se pune unde trebuie. Ori nu dau eu seama care-i treaba. Trebuie să le ridic puțin. Atât. Și tot nu vrea. Eu cred că e prea lat. Nu e prea lat. Cred că se suprapune cricola în cuburi, știi? Da, și asta e posibil. Foaia de mai jos, așa. Da, așa că acum mai încerc. Bine, nu pot să văd. Aha, gata. Ok, ia, în ce cuburi intră, că acum pot să văd. Ia, dă-te puțin de aici, tu. Să nu... Așa... Mă, nu mi-arată că trece pe vreun cub, are cale liberă, știi? Da, cred că trebuie să o sudăm. Să refac eu ăsta aici. Bine, îl facem repede cu sticla. Atât. Și l-am sudat cu spatele aici. Dacă îi dau drumul, s-ar putea să se fi lipit. Nu știu, îi pun două cuburi. Cel mai bine punem două cuburi. Luăm așa. Și luăm așa, știi? Da, acum cred că s-a cam lipit de... Și eu la fel. De asta, cum se numește? Stai așa să-i fac și niște picioare, că-i jale. Gata. Ups! Da, s-a lipit de ăsta. S-a lipit de tot, mai bine zis. Cum a reușit? Că de asta n-am vrut. Da, mă, uite, e mai lată, mă, uite. Vine aici, în partea asta. Din moment ce te-a lăsat să o sudezi, hitbox-ul ei, adică cubul, este de 3. Doar că s-a sudat de astea la alte. De-aia am zis eu că nu prea vreau cu sudură, ci să o bag așa. Și acum o să trebuiască să tăiem tot. Dar șterge-o, mă, taie bomba, ce ai cu ea? De ce? Că ai salvat. Pentru că oricum tot trebuie să modificăm asta. Eu când te-am zis să facem. Și acum, dacă dai drumul la tija asta, ciup. Aaaa? Ia de puțin gaz. Stai să-i dau puțin ciocan să o bag acolo. Hops! Nu, da, am lovit în aia. Mamă, și Nina, am salvat-o. Așa, acum, momentul decisiv. Ești gata? Eu sunt gata. Cred că n-am făcut bine ce am făcut. Stai. Stai. Am dat-o la maxim. Cred că trebuia să-i fac de la cu roți. Știi ce zic? Când zic că aici e mare. Nu că e mare, fii atent. Mi-a zis că salvarea aia deja există. Băi, nu? Da, și i-am pus un nume, dacă vezi, Doamne ferește. Așa, și eu acum cu chestiile astea trebuie să le iau să le sudez... Între ele, știi? Da. În așa fel încât mie să-mi formeze acolo. Că
Cred că ăsta trebuie să-l tai și trebuie să vin... Trebuie să vin cu unul mai așa. Adică așa. Și-l iau pe ăsta. De ce nu mă lasă? Ești pe el? Nu știam de ce nu mă lasă să-mi fac treaba aici. Uite ca și cum vezi și iau... Da, și ăsta. Deși cred că asta trebuia mai mare cu una asta de jos. Sau... Facem înălțător. Dar nu pot... Pot să-i... De fapt... Ce să iau, zi? Nimic. Iată, sper. Am tăiat cubul, am pus cubul, e la aceeași înălțime. S-a bătut în cap. 1, 2. Gata. M-ai blocat. Cu ce? Eram buguit. Bun, așa. Acum trebuie luată asta la altă. Aici trebuie să fac eu așa ca o gură de asta. Și acum nu știu pe unde vine cealaltă. Nu. Partea de jos, doar că e cricul. Și trebuie să mă duc eu extrem de mult ca să pot să-i fac manevra. Să-i pun cricul pe la mijloc. Câta animal. Noua versiune de lansator. Și fii atent acum. Deci ce am făcut noi aici, i-am pus numai roți pentru că na, să aibă o mișcare liberă. Și acum trebuie să venim noi cu un cârlic de ăsta așa. Dar nu știu dacă am lăsat destul spațiu pentru a pune bomba, știi? Ia acum. Da, nu cred că e. Nu-i destul spațiu. Și s-a sudat și de ăsta. Gata. Trebuie să ducem asta puțin mai în spate. Nu cred că e mai pun roți. Facem direct așa. Cam... mai în spate. Cam așa. Zic. Ce zici? Perfect. Tăiem aia? Da, dai. Salvează. Mamă! Doamne, ajută manevră! Că dacă nu, dădeam dezastru. Mă, dai copacul aici, nu prea-mi place. Da, să nu vă... Bine, nu cred că ajunge până la copac. Mai am și pretenții deja, zic că nu-mi place copac. Ops. Am zis eu că se sudează de aia. Ești gata? Da, n-ai conectat roțile. Cred. Păi nu trebuiesc. De asta. dubla 2. Stai așa, trebuie să o facem. Da, mă, trebuie, nu. Trebuie piston. Pune aici un piston. Să împingă aici. Da. Stai așa. Ia. Pune, bagă acolo pistonul înăuntru, pe mijloc. Ai? Dacă nu l-am luat. Nu. Dă-i repede. Trebuie să-i dăm de cap, nu avem cum să lăsăm așa. Da, pune un cub pe lateral. Ah, bagă-mă acolo, mă, pe mijloc, mă, mai nevrit-o, mă. Așa. Bagă aici un butonaș, uite. Hâț. Gata. Și-l dăm să se miște extrem de încet și-l dăm să împingă și el, nu până înăuntru, cât de cât. Cam așa? Da. E ok. Trebuie să salvezi și cu upgrade-ul ăsta. Dă-i și la asta o culoare, dacă tot te-ai apucat să o colorezi. Și după ce lipesc bomba, o salvăm ca să o avem cu bomba lipită, să nu stăm de fiecare dată. Da. Doar că o mică problemă, trebuie să tai ăla din față. Trebuie să tai cubul din față. Ia. Oh, perfect. Bun, haideți să o salvăm. Așa. Bun, ești gata? Gata. Nu, de ce mai e sudată? Aha. Ești gata? Ce zici, bubuenia? Sau? Depinde. Dă-i tu. 3, 2, 1, go! Opa!
Ne-a sărit în aer tunul. Ne-a sărit direct în aer tunul. Da, deci cam asta ar fi, băieții. Merge. Stai aici să o dăm mai așa. Și să o înclin puțin mai mult, știi? Hai în 30. Oho. Asta are un nume de ăla de se determină în inatorul. Da. Dar n-are el propulsorul ăla puternic. De mai mult. Degeaba, e câș. Câș, da. Oho, stai. Germania tocmai l-a bombardat. Oh, Hitler, vezi că a picat la noi în curte. Da, nu e o variantă. Lăsăm și noi, cam ăsta ar fi lansainatorul. Lansatorul nuclear. 2000. Lansainatorul. Nuclearinator. Mamă, așa! Nuclearinator, nu știu ce plimbă limba în gură. Ne vedem data viitoare, vă mulțumesc pentru atenția acordată. Cam ăsta a fost Giumbuș lucru de episodul acesta. Trucul. Și că cum să te bombardezi în 5 pași simpli. Ia hops. Eu cred că e problemă traslerul ăla, că e puturos. Da. Zic eu că ăla e problema. Că uite mai avem. Am unul 3x6. Ăsta va rezolva orice problemă. Cred. Eu cred că e cam mare. Cred că e cam mult mai cam mare. Yeah. MK3. Da, nu vezi cât e? Cred că fuge ăsta, mamă. Știi cum? Ce să fugă, mă, băiatul, că mi-a dat joc. Mamă, tu ai văzut ce viteză a luat? Am văzut. Cred că ăla trebuia să facem. Vedem episodul următor, băieții. Nu uitați, dacă se strâng foarte multe like-uri, încercăm 1000 sau 10.000 de bombe, în funcție de câte se strâng, și ne vom distra episodul următor. Pe data viitoare, vă mulțumesc pentru atenția acordată. Eu am fost Rex, a fost Manevră. Pa, pa! Pa, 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 pa!